Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Subiectul nostru favorit. Mâncarea. Mâncărică, da, fiți atenți. Dom'le, eu v-am spus că lucrurile au intrat pe o pantă și nu cred că mai pot fi oprite. O firmă care produce mozzarella în laborator a obținut o finanțare record ca să extindă la nivel global. Eu cred că e vorba de un sibian care vrea să vândă dincolo de granițele țării și... Băi, deci nu doar carnea. Înțelegeți că până una alta, știi, cu carnea am mai avut îngăduință. Cârnați de mazăre, știi, hamburgeri care par să fie, da, toate alea. Mici. Bă, da, acum și brânza? Unde o să ne oprim? Mâine, poi mine o să falsifice și prazul. Deci este vorba de... De legume nu se ating, n-ai văzut. Da. Un startup german care produce brânză de tip mozzarella și ricotta din diverse chestii în laborator. Și mai produce și unele tipuri de brânză maturată, precum cheddar și gruyere. Ha, ce a? În plus, compania spune că își va extinde și tehnologia de fermentare. Iată ce declară Rafael Felginger, cofondatorul și directorul general. Citez: vorbim despre un produs care trebuie să ajungă la o producție de masă sau să fie produs în volume mare, așa că acum lucrăm la majorarea producției. Vrem să ne extindem gama și să fim siguri că putem acoperi aproape orice tip de brânză. Deci nemții ăștia mereu cu planuri de cucerire. Ei, da. Brânza de laborator conține proteine de lapte, dar nu de la vacă. Și poate că ar trebui să ne oprim aici. Deci când ne gândim, de la ce? Proteine de lapte. Dar e brânză din proteine de lapte de vacă, dar nu e de la vacă. Vrei să afli din ce? Nu știu, ăsta este un moment în Clic care aici. Eu, da, m-aș gândi bine dacă aș vrea să merg mai departe. Vrei să mergem mai departe sau nu? Da, vrem. Bine, fiți atenți. Produsele noastre, precizează Britta Winterberg, cofondator și director științific, produsele noastre conțin, de fapt, proteine de lapte, dar nu le obținem de la o vacă, le obținem de la microorganisme. Deci nemții au găsit tehnologia de mulgere a bacteriilor. Eu nu știam că microorganismele dau lapte, da. Păi, dacă dă, uite, vezi? Și dacă dă nuca de cocos lapte, da, de ce n-ar da și microorganismele? Deci, nu, asta. Și se vizează acum diverse piețe prin care unde s-ar obține aprobările necesare pentru, da, multe piețe din Asia. În Asia, asiaticii nu au enzima aia care digeră lapte. Acolo e nasol de tot. Lor le prinde bine. Da, e o rezultatul evoluției speciei umane. Pentru că europenii aici, climatul mai rece, nu știu ce, au putut să crească văcuțe și să le mulgă și să se hrănească cu lapte. În Asia nu merge cu... cu văcuțe și ca atare nu mai... Da, cumva, pentru că lucrurile nu sunt în ordine, da, așa, mă refer ca dreptate mondială, noi putem să digerăm banane. De exemplu. Adică e nedrept. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.